Salut, sunt Alex și trebuie să spun că nu știi ce paste să folosești. Ai încercat vreodată să faci o rețetă de paste și pur și simplu nu ți-a ieșit? Dacă nu e vina ta, la sfârșitul clipului ăstuia o să înveți să treci de la asta la asta. Hai să facem aglio olio. Ce conține? Pătrunjel, usturoi, ulei, peperoncino și, bineînțeles, spaghetti. Bune! Au sare, usturoi, în schimb, n-au sos. E doar ulei. Fact! În România, 90% din restaurante fac aceleași greșeli. Nu au sosul potrivit, este doar ulei, apă și usturoi. Sosul trebuie să fie mătăsos, nu trebuie să fie uleios. De ce e uleios? Pentru că nu a fost făcută bine emulsia. Ce e emulsia? Emulsia este ca maioneza. Maioneza e o emulsie. Atunci când combini un element care în mod normal nu se combină cu un alt element. Și vine un alt element în mijloc și le combină, ca un lipici. În cazul nostru, apa și uleiul. Și lipiciul este amidonul. Tehnica de emulsie este esențială la paste ca cacio e pepe, aglio olio, chiar și carbonara, doar că e un pic mai simplu în cazul lui carbonara. Cum rezolvi problema? Poți să te complici să adaugi amidon de porumb în apa de la paste, poți să faci o reducție din apa de la paste inițială și să ai starch content mai mare, adică amidon, sau poți pur și simplu să schimbi pastele. Unii ar putea spune că nu există paste mai bune decât Barilla. E fix ca la bere. Sunt beri low cost, premium și craft. Ok, hai să clarificăm. O să-ți răspund cu o întrebare. Care e cea mai băută bere din România? E și cea mai bună? Da. Barilla, în realitate, nu e un brand wow de paste. Poți observa asta din culoare. Sunt portocalii. Asta înseamnă că au fost uscate rapid la temperatură mare. A doua chestie, sunt fine și nu lasă suficient de mult amidon în apă. În cazul nostru, amidonul este foarte bun. Păi și boss, ce paste să folosesc? La Molisana. La Molisana nu este o firmă de paste artizanală, dar este foarte bună. Hai să facem o tură. Emulsia. Altă viață.